Maria Baciu. În viața profesională sunt educator parental și facilitator al unei tehnici energetice minunate numite Access Bars. Și pentru că lucrez foarte mult cu emoțiile în cabinetul meu, iată, și pentru că sunt de 3 ani în doTERRA, iată, folosesc foarte mult uleiurile în plan emoțional. Eu astăzi vă voi povesti despre Serenity capsule. Ei bine, Serenity capsule au un puternic efect asupra minții și asupra inimii, pentru că ele conțin acea combinație unică, specifică pentru calmarea emoțiilor negative, invitându-i pe toți cei care le folosesc să elibereze anxietatea și stresul. Și nu e așa că cel mai adesea presiunea aceasta și încărcătura emoțională negativă înseamnă lipsă de odihnă, înseamnă lipsă de relaxare și înseamnă acea lipsă de a ne reconecta noi cu noi înșine. Ei bine, acest blend lucrează magic pe descoperirea liniștii interioare, pe conștientizarea momentelor de dezechilibru și de dezechilibru emoțional cu precădere și pe alocarea timpului pentru digerare și reîntoarcere în starea de echilibru. Serenity are în compoziție cedru, ylang-ylang, măghiran, mușețel, vetiver, vanilie și santal. Toate acestea sunt, ce să vezi, uleiuri care stimulează creierul și cu precădere centrul emoțiilor noastre și îl purifică. Toate aceste uleiuri au acea energie purificatoare care ajută la eliberarea toxinelor emoționale depuse în ani și ani de zile. Aliniază astfel chakra inimii cu corpul fizic, deprogramează, curăță de durere, de ură, aduc acceptare, eliberare din și trecere peste problemele dificile, peste resentimente, peste regrete, peste tranziții sau chiar peste traume. Pentru că tot contextul este, nu-i așa, în această perioadă și cu siguranță unii din voi îl simțiți, mai ales cei care sunteți foarte senzitivi, de accent pe cât de important este să fii bine tu cu tine, în primul rând. Iată, Serenity Soft Gels, ca și uleiul deopotrivă, încurajează pe cei ce le folosesc ca, înainte de toate, să se reconecteze cu ei înșiși, cu sinele lor superior, redescoperind astfel acea pace care vine direct de la sursă, de la Dumnezeu sau de la univers, cum vă place să îi spuneți, și abia mai apoi să se reconecteze cu partea și cu umanul din ceilalți. Serenity Soft Gels ne îndeamnă, iată, în plan emoțional să știm că știm când nu mai suntem în echilibru și să ne luăm tot timpul și spațiul necesar pentru reîntoarcerea în interior și reîntâlnirea cu liniștea, cu pacea, cu bucuria care suntem. De asemenea, combinația aceasta minunată ne reamintește cu blândețe că și alții sunt prinși în situații asemănătoare de dezechilibru personal și ne încurajează să manifestăm mai mult compasiunea și acceptarea celorlalți așa cum sunt ei, fără judecată. Serenity așterne așadar acea liniște care creează spațiul pentru reflexii personale, pentru conștientizări, pentru pace și, nu-i așa, pentru vindecare. Toate aceste informații sunt luate din cartea Emotions and Essential Oils, a Reference Guide for Emotional Healing. Sunt traduse de mine și cu mare drag vă invit să experimentați și să vă dați voie să eliberați tot ce nu mai servește, pentru că este un context atât de potrivit să facem asta. Și iată, avem și susținerea necesară pentru a ne ajuta corpul în tot acest proces. Vă cuprind cu inima. Ne revedem!